De ce agenția matrimonială? Întotdeauna au existat agenții matrimoniale pentru că mereu au existat persoane singure în căutarea iubirii, în căutarea persoanei cu care să-și întemeieze o familie. Dar să înțelegem ce înseamnă agenție matrimonială. Cu siguranță, agenție matrimonială nu poate fi online. Dacă te limitezi să completezi un formular, nu vei reuși niciodată să transmiți emoțiile, neîncrederea și dorințele tale. Va fi totul egal la un test. Agenție matrimonială înseamnă să ai contactul direct cu persoane pentru care se garantează că sunt singure în căutarea unei relații stabile, iar acest lucru este posibil numai dacă fiecare se prezintă personal la sediul agenției și înainte de a completa formulare și acte, este o discuție prin care îți transmiți și exprimi temerile, dorințele și emoțiile pe care le poți duce apoi într-o relație. În trecut erau pețitorii sau pețitoarele sau direct familiile interesaților pentru care urma o căsătorie. Pe urmă era căsătoria prin corespondență. Să nu uităm perioada războaielor când soldații erau așteptați de viitoarea soție la întoarcere fără să se fi cunoscut. Pe urmă societatea a evoluat și prin corespondență își schimbau și câte o fotografie. Câte filme de neuitat am văzut unde soldatul la sosirea în gară căuta cu privirea fata din fotografia pe care o ținea în mână. Aceste modalități de a cunoaște au luat multe forme în ultimii ani, devenind un serviciu cunoscut, apreciat și căutat de mulți singles indiferent de vârstă. În Occident și în America, în mod special, este normal ca fiind singur să te adresezi unei agenții matrimoniale. Timpul tot mai limitat în a socializa, dorința de siguranță, lipsa de încredere în necunoscuți, sunt principalele motive pentru care tot mai mulți singles sunt dornici să se adreseze unei agenții matrimoniale. În România, ca orice nou serviciu, la început a fost privit cu neîncredere. Datorită comunismului, rușinându-se să-și spună în public sentimentele, să se expună sau mai bine zis să recunoască că doresc să înceapă o relație serioasă. Cei necăsătoriți erau descurajați de faptul că nu găsesc pe nimeni. Celor divorțați le era frică de a nu fi judecați, preferând să rămână în singurătate, iar văduvii nu acceptau ideea de a avea un alt partener. Încet, încet, aceste lucruri, tabu, au început să dispară. Și agențiile matrimoniale au ajutat în această transformare, în a ne elibera de această mentalitate, în a ne simți liberi să ne exprimăm dorințele, sentimentele noastre, în a fi liberi să începem o nouă viață. Astăzi suntem expansivi, plini de curaj și de dorința de a ne trăi propria viață așa cum dorim și bineînțeles că toți cei care nu au un partener visează o viață în doi. A te adresa unei agenții matrimoniale este normal, este necesar de multe ori. Îmi amintesc, în primii ani, când a luat naștere agenția matrimonială Mira, persoanele veneau cu 1.000.000 de întrebări în cap la agenție, dar discutând, vorbind despre posibilitățile care sunt, toți erau deschiși și a doua oară când se întorceau în agenție, cu siguranță veneau cu inima deschisă, pregătiți pentru o nouă relație, pregătiți de a aprecia acest serviciu și a recunoaște că într-adevăr este folositor. Ani dedicat studiului au demonstrat că de multe ori te regăsești singur, locuiești într-o zonă retrasă fără posibilități de a socializa, ești o persoană ocupată în muncă și nu poți să-ți permiți să te întâlnești cu colegii, cu clienții, cu cei cu care ești în contact, sau chiar nu-ți permiți să faci avansuri persoanelor de sex opus cu care ești în contact pe motive de muncă. De ce să nu profiți
să cunoști alte persoane. Ai încheiat o relație de prietenie, de căsătorie sau ai rămas văduvă. De ce să continui în singurătate? Nu uitați, toți avem dreptul de a avea pe cineva alături. Toți avem dreptul de a începe o nouă viață. Și nu uitați, agenția matrimonială Mira este prezentă pentru voi de aproape 30 de ani, pentru a vă consilia în alegerile voastre, în a vă îndruma către persoana potrivită. Noi nu vă vindem o persoană, dar încercăm să organizăm întâlnirea cu acel ea, cu acea ea, care să vă completeze, să vă stea alături de care să formați un întreg. Numărul persoanelor din România care se adresează nouă este în continuă creștere în fiecare an, însemnând că tot mai multe persoane din țară apreciază serviciile noastre. Un sfat. Dacă ai o relație, încearcă să o salvezi. Dacă nu există o altă posibilitate și dacă ești liberă de orice relație, noi suntem alături de tine.